Spațiul public a fost inundat recent de dezbaterea cu privire la creșterea spectaculoasă a prețurilor la carburanți. Politicienii acuză companiile că încearcă să profite de pe urma creșterii prețurilor internaționale, mărind nejustificat prețul de la pompă. De la Joe Biden și până la Marcel Ciolacu și Nicolae Ciucă, toți socialiștii au aceeași temă, lăcomia companiilor. Pe Ciucă l-am inclus la socialiști, deși el e mai degrabă dezorientat decât socialist. În fine, soluțiile diferă. Joe Biden a preferat să scadă taxele pe carburanți. Ciucă a luat măsura scăderii prețului cu 50 de bani la litru, cu o contribuție egală între buget și companiile distribuitoare. Ciolacu propusese în numele PSD plafonarea prețului la pompă cu un preț care să lase totuși o marjă de profit companiilor de distribuție. Soluția administrației Biden este cea corectă, în timp ce soluțiile propuse de Ciucă și Ciolacu sunt catastrofale. Prima întrebare la care trebuie să răspundem este: cum am ajuns aici? Politicienii încearcă să ne convingă că războiul din Ucraina este singura cauză pentru inflația galopantă. Mă refer aici și la Iohannis, dar și la Joe Biden, care au afirmat același lucru. În realitate, inflația este un fenomen monetar, așa cum arată laureatul premiului Nobel Milton Friedman. Inflation is made in Washington because only Washington can create money. And any other attribution to other groups of inflation is wrong. Consumers don't produce it. Producers don't produce it. The trade unions don't produce it. Foreign sheiks don't produce it. Oil imports don't produce it. What produces it is too much government spending and too much government creation of money and nothing else. Creșterea masei monetare mai rapid decât producția de bunuri și servicii are ca rezultat inflația. Conform comunicatului de presă numărul 139 din 8 iunie 2022, PIB-ul României față de același trimestru din anul 2021 a înregistrat o creștere cu 6,5% atât pe seria brută cât și pe seria ajustată sezonier. Conform BNR, masa monetară în sens restrâns, adică numerar în circulație și depozite overnight, a crescut în aprilie 2022 față de 2021 cu 17,1%. Masa monetară M2 și masa monetară M3, adică cele mai puțin lichide, au crescut cu 13,1% în aceeași perioadă. Pe noi ne interesează M1. Masa monetară a crescut cu 10,6% mai mult decât producția de bunuri și servicii, adică PIB-ul. De aici vine inflația, de la emisiunile de bani fără acoperire din timpul pandemiei, de la deficitul bugetar imens. Peste acestea s-au suprapus războiul din Ucraina, creșterea cererii mai repede decât oferta, ca urmare a încetării pandemiei, capacitatea reală insuficientă de rafinare la nivel mondial. Rezultatul este creșterea prețului la țiței. România importă 70% din necesarul de țiței, așa încât noul preț al țițeiului trebuie plătit la cât este. Acum, care e treaba cu prețurile? De ce nu trebuie să plafonezi prețurile? Prețurile sunt indicatorul de reglare a unei economii de piață. În România nu hotărăște nimeni cât țiței să se importe, cât să fie rafinat ca benzină, cât ca motorină, cât ca uleiuri sau coxuri, cât ca bitum, cât să fie ars pentru producerea de energie electrică și așa mai departe. Aceste decizii le iau producătorii și distribuitorii din industrie pe baza informațiilor conținute în prețuri. Dacă prețul benzinei crește, înseamnă că există cerere mare pentru benzină și se face profit vânzând benzină. Deci producătorii încearcă să producă și să vândă mai multă benzină. Când prețurile scad, înseamnă că fie a scăzut cererea, fie a crescut oferta, adică concurența din partea altor actori economici. Când prețurile scad, scade marja comercială dintre preț și costuri, scade și profitul. Crește atractivitatea altor utilizări ale țițeiului, scade profitabilitatea zăcămintelor mai sărace în petrol și atunci oferta se reduce și ea. Graficul arată curbele ofertei și cererii. Oamenii și companiile sunt dispuși să consume mai mult la un preț mai mic și mai puțin când prețul crește. La rândul lor, producătorii sunt dispuși să producă mai mult dintr-un produs atunci când prețul produsului final e mare decât atunci când acesta e mic. Punctul unde cererea și oferta se întâlnesc, punctul în care cererea e egală cu oferta, e punctul de echilibru. Este punctul în care resursele, țițeiul în cazul nostru, își găsește cea mai eficientă utilizare economică, în care se generează cea mai multă avuție națională.
Acum haideți să vedem ce se întâmplă când prețul este plafonat arbitrar de către stat. Pentru un preț artificial de mic, cererea este mai mare decât oferta. Se instalează penuria. Mai țineți minte cartelele de benzină din vremea lui Ceaușescu? Sau ați auzit de ele? Sau de interdicția de a circula cu mașina în jumătate din duminicile unei luni? Sau de cozile la benzină de benzinăriile goale? Acestea sunt manifestări ale penuriei generate de plafonarea prețurilor. Propunerile lui Ciolacu și Ciucă sunt catastrofale pentru că impun un preț mai mic decât prețul pieței. Astfel vor instala penuria. Datorită prețului mai mic, consumatorii vor consuma mai mult decât ar face la prețul întreg concurențial. Nu vor economisi destul, nu vor căuta alternative de reducere a consumului și criza se va menține. Prețul nu va putea însă să crească. La prețul pe jumătate subvenționat de companiile de distribuție, acestea nu vor mai avea bani de investiții și nici nu vor mai dori să le facă. Dacă prețul impus va anula complet orice marjă de profit, companiile vor încerca să vândă cât mai puțin combustibil. Criza va căpăta proporții epice pentru consumatori. Mai mult, producătorii vor încerca să exporte producția pentru că la export prețul nu este plafonat. Vor încerca să folosească țițeiul preponderent pentru a obține produse care nu sunt supuse controlului prețurilor. Asta va face ca oferta să scadă încă și mai mult și va determina o acutizare a penuriei și crizei de carburanți. Este ca și când Ciolacu și Ciucă ar decide ca kilometrul de autostradă nou construită să aibă doar 800 de metri pentru recepționarea lucrărilor de la drumari. Exact asta este amestecul în prețuri. Acesta este motivul pentru care președintele SUA, Joe Biden, a luat decizia scăderii taxelor din prețul carburanților în ciuda retoricii asemănătoare epigonilor săi de la București. Joe, un politician versat, știe când spune gogoși și când face treabă. Asta spre deosebire de cei doi tiriflici de la București, Ciucă și Ciolacu, împreună cu șeful lor din umbră, președintele Iohannis. Știu că majorității dintre voi nu vă plac concluziile mele, nici mie nu-mi plac, dar ăsta e adevărul. Dacă nu v-am supărat prea tare, abonați-vă la canalul meu și voi încerca din nou într-un film viitor. La revedere!